N-aveam loc, dar ziua. Asta că facem noi. Da, pula, mutăm bucătăria. Ceau. Dar pe asta nu știe. Da, asta nu-i. Sunteți de... Asta e cu oi. Da. Ia uite. Și-o zi tata când dă oi. Regina de bucălăi. Trei sucă de oi gornute. Și le-o prinde de le-o fute. Asta un verișor de-a eu. Asta cântă eu acum. Dai, mă, adică dăm cu brâu, dă cu brâu. Nu stai brâu, cu doi. Bă, unde stare așa, mă, ca pula? Am conjunctor, măi, vacă. Odată stare ca vacă. Da, pula, dar asta cum trebuie. Stai brâu, stai brâu.